Salutare și bine te-am găsit pe Fără Sens TV. Înainte să te întreb despre ce e vorba pe canalul ăsta, ți-a adus la cunoștință faptul că noi ajutăm bărbații de mai bine de 7 ani pe YouTube să își învingă temerile, să poată fi în stare, să vorbească cu femeia pe care o plac, pe care o văd pe stradă și să se deschidă față de ea, să le spună că ar vrea să aibă de-a face cu ea, să stea la un ceai, să se înțeleagă mai bine, să formeze poate o relație, un cuplu, să aibă o familie într-o bună zi. De altfel, mai ajutăm oamenii să treacă peste barierele astea, peste condiționarea socială impusă de societate în fond. Îi ajutăm să nu mai țină atât de mult la părerea lumii și să dezvolte acest sentiment de I'm not giving a fuck, gen. Mă doare fix în cur și e o indiferență totală, pentru că la final de zi, o viață aia este foarte scurtă, nu este lungă cum crezi tu și doar tu poți să-ți transformi realitatea și crede-mă când îți spun că foarte probabil rezonezi la o frecvență foarte joasă și ai putea oricând să implementezi ceva în viața ta și să ți-o schimbi în totalitate. Așa că eu îți urez bun venit pe Fără Sens TV. Dacă nu ai văzut niciunul din clipurile noastre și ești nou, nu uita să te abonezi, dă click pe clopoțel și urmează să dăm drumul clipului și deci implicit magiei. Hai, scuză-mă. Salut. Ciao. Te-am observat de acolo și mi-a plăcut mersul tău. Super elegant. Mersi. Eu sunt Andrei, ești în grabă? Da, din păcate. Dar voie să mă prezint. Prima dată când sunt pe aici. Da? Ești de aici? Da. Ok. Nu știu ce faci chiar acum. Mă duc la prietenul meu să beau cafea și după aia... Super tare. Te duci la sală? Da. S-au deschis? Da. Trebuie să mă duc și eu. Aș vrea să te cunosc mai bine, dacă îți face și ție plăcere. Înțeleg că acum ești pe grabă. Care? Că ești drăguță. Și că nu cunosc pe nimeni. Mersi. Da, probabil. Cum te simți? Probabil, la un moment dat. Vis-a-vis de ideea asta. E dubios, pentru că nu se știu, nu se întâmplă, nu se, cu Instagram-ul și astea. Dă-mi voie să-ți fac un compliment. Mulțumesc. Părul. Mersi. Noi bărbații suntem șocați de un mers fain și de părul făcut la salon frumos. L-ai făcut la salon sau? Da. Ok, înaltă cât mine, super tare. Bun, lasă-mi un Insta. Hai să ne conectăm. Și mă găsești. Stai două secunde, înainte să fugi. Că mă plouă și pe mine, stai așa. Așa, da? Da. Nu prea dau Insta pentru că nu prea stau. Dar folosești sau? Da, folosesc. Când e nevoie, îl folosesc. Asta, da? Da. Super tare. Mulțumesc. Dă-mi voie să pup, am făcut plăcere. Mersi. Distrează-te. La fel. Pa, ciao. O chestie foarte importantă pe care vreau să o implementez chiar acum, dacă ajungi pentru prima dată în Timișoara sau dacă ești un localnic de aici, este să-ți instalezi Tinder-ul, pentru că este fascinant succesul pe care o să-l ai pe Tinder. Din mai multe, cum să spun, din 4 swipe-uri chiar, aș spune că undeva între 2 și 3 vor fi match-uri. Deci eu puteam să am o întâlnire cu efectiv 3 gagici din 4 swipe-uri, ceea ce este fenomenal. În ideea în care tu nu ai succesul ăsta, deși îl instalezi sau l-ai instalat, poate ieși de pe aici, ai încercat treaba asta și nu ți-a mers, înseamnă că trebuie doar să îți chemi un fotograf, să-ți faci niște poze cum trebuie și cam aia ar fi problema, motivul pentru care nu ai parte de așa ceva. Pe lângă toată treaba asta, vreau doar să spun faptul că pe Tinder ai evident mai mult succes din ce cauză, pentru că ești pe online și dacă ești pe online totul e mai ușor. Aici nu vorbim de body language, de tonalitate, tot ce trebuie să știi este structura conversațională, care este destul de simplă. Dacă nu știi, te aștept la coaching, dacă nu, îți spun că o găsești în cartea pe Valurile Alfa. Recomand foarte tare Tinder-ul. Pe lângă toată treaba asta vreau să subliniez și o chestie. Tot pe Tinder am reușit să cunosc o tipă care, cum să spun, a afișat un grad de nesimțire, pentru că am vorbit cu ea și a spus că urmează să vină la mine în seara respectivă. Nu a venit. După care a doua zi a intrat ea pe mine și a investit foarte mult la modul poze, videouri, hai să ne vedem, hai să venim, că am vorbit că ne vedem. Ea bătea apropo urile astea, nu eu. Deși totul părea 100% că se va întâmpla, că este bine și totul e ok, până la final de zi nu a venit și a fost și nesimțită, mi-a spus să aștept până la ora 8 că nu știu ce. Eu am anulat planurile, am așteptat-o, după care îmi spune că se vede cu nu știu ce prietenă fix în ziua aia.
Am așteptat-o în continuare, după care îmi spune că face un duș și efectiv n-am mai răspuns la telefon. Este un grad de nesimțire nemai întâlnit. Din păcate, o să mai dai de el cu unele femei în diferite orașe. Nu cred că contează aici orașul neapărat. Probabil ai văzut abordarea evidențiată în acest clip și te-ai gândit pentru o secundă: mamă, dar ce ciudat este să te duci la o tipă să vorbești cu ea pe stradă, să o oprești așa dintr-o dată și să te bagi în seamă, să-i spui lucruri foarte fancy. Probabil te-ai uitat la abordarea și te-ai gândit: mamă, dar câte chestii au discutat. Și dacă stai puțin pentru o secundă și încerci să nu mai reprimi ceea ce simți vis-a-vis de chestia asta, încerci să privești cu autenticitate de fapt și să fii prezent și să vezi ce s-a întâmplat concret, o să-ți dai seama că pur și simplu mi-a plăcut tot tipul, m-am dus, am vorbit cu ea, i-am spus ceea ce simt, i-am spus că aș vrea să o văd mai târziu. Adică nu a fost o discuție super fancy, cum crezi tu, nu au fost subiecte extrem de dubioase la mijloc. A fost o discuție foarte, foarte simplă. Și asta vreau să subliniez, faptul că ai putea și tu, ca bărbat, în secunda asta să faci chestia asta. Și înainte să mergem în continuare cu clipul, vreau să spun că noi am lansat o carte, se numește Pe Valurile Alfa, iar cartea asta a ajutat zeci de mii de bărbați să își schimbe viața și să ia acțiune. Pe lângă treaba asta, avem și cursul de zihibare emoțională, care ghici ce face exact asta. Îți dă niște experimente pe care tu să le practici singurel, că nu suntem acolo cu tine. Este un curs online, poate fi accesat de oriunde, la orice oră. Te face să te dezinhibezi emoțional, că despre asta este vorba. Salut! Tocmai am făcut ore cu Loren pe abordări și vreau să spun că omul e genial, are o energie super pozitivă și să veniți la coaching, că aveți foarte multe de învățat. Vă ajută să vă dezvoltați personal și pentru asta mă te-am să-ți recomand. Salut tuturor! Sunt cu Loren de la Fără Sens TV. Voi m-a ajutat extraordinar ca să schimb stilul vestimental. Pot să zic că am fost și de alte dăți și am trebuit cu mai mulți bani, cu foarte puține rezultate. Cu 500 de euro pot să zic că m-am făcut altă. E foarte important să-ți spus cu munca lor în care are cum și cum să potrivească lucrurile și am făcut ca schimbarea stilului fashion să fie și eficientă. Practic totul s-a desfășurat în jumătate de zi. Bun, după cum ai văzut, ți-am spus niște motive pentru care ar trebui să te abonezi pe acest canal, vei găsi o grămadă de clipuri. Însă, în video de astăzi vorbim mai exact despre Timișoara, este o serie pe care am deschis-o recent, un playlist de episoade prin care vrem să eliminăm orice scuză din orice bărbat, de fapt. Pentru că foarte mulți prin comentarii se aliază și încep să spună: dar stai să vezi, la mine în Piatra Neamț e diferit, stai să vezi, vino în Baia Mare, că sigur lumea e figurantă, stai să vezi, vino în București, că... Ideea este foarte simplă și sigur că va fi o diferență la nivel cultural și datorită educației oferite în societate, datorită mărimii orașului, numărului de oameni din acel oraș, normal că este o diferență când vine vorba de a aborda la nivel de mentalitate în mare și de educație, cum spuneam anterior. Așa că noi vrem să eliminăm orice scuză ai avea ca bărbat. Atunci când îți spui tu că la mine e greu, la mine e asta, la mine e asta, vrem să nu mai ai nicio scuză, practic. Și astăzi, în clipul de astăzi, vorbim despre cum sunt femeile în Timișoara. După ce ți-am arătat abordarea aia și urmează să-ți arătăm alta, să-ți faci o idee, aș spune din start, aș pleca la drum cu faptul că procentul de, cum să spun, de reușită în Timișoara, când ne referim la procentul de reușită în abordări, înseamnă că tu alegi un număr fix, cum ar fi cifra de 10, și te întrebi: oare din 10 abordări cu cât aș avea un succes? Succes poate însemna mai multe lucruri. Poate însemna să ai o interacțiune faină, poate însemna să ai o întâlnire, poate însemna să faci sex, ok? Dacă în Brașov am spus că rata de reușită este de 95%, în Timișoara, din păcate, este de 50%, pentru că am observat diverse mentalități, orașul fiind ceva mai mare, în primul rând, având mai mulți oameni, să spunem că sunt diverse mentalități la mijloc, nu este una propriu-zisă. Acestea fiind spuse, am observat de la oameni super faini, oameni super deschiși, la oameni super în capul lor, super, cum să zic, morți de viață, oarecum fără pic de entuziasm. Primul vibe pe care l-am avut, apropo, în orașul ăsta a fost de, chiar îi spuneam colegului meu, un fel de, nu știu, parcă lumea e cumva aeriană, parcă lumea nu prea trăiește. Mi s-a părut un vibe așa plictisitor, care în a doua și a treia zi, să fiu sincer, s-a mai reglat puțin și ne-am dat seama că poate era vorba de ora greșită, de ziua greșită. Vrei să ții cont de chestiile astea. Overall, așa, per total, să spun, e destul de ok orașul, e super fain, există o diversitate foarte mare.
din punct de vedere conversațional, relațional. Cu tip aici poți să faci o grămadă de lucruri, mai ales că există diversitatea asta pe care o vom arăta în clipul ăsta și sunt o grămadă de scene foarte faine în care poți, e ca și cum ai putea să te divizezi, să te nișezi de altfel și să ai tipa cu care vrei o relație serioasă și să o duci în locuri foarte romantice, să-ți o arzi ca Romeo și Julieta dacă dorești și sunt și scenele astea în care ai putea să-ți o arzi foarte, foarte simplu la modul abordare, mă interesează sex, hai rapid acolo, sunt desigur cluburi foarte faine, am înțeles, nu le-am văzut încă, dar tipele întâlnite au făcut o reclamă cluburilor de mi-am pus mâna în cap și mi-am zis garantat mai vin în Timișoara special să fac night game, să văd cum e treaba cu cluburile astea. Este foarte important să subliniem un lucru chiar acum și anume că atât în Brașov cât și în Timișoara s-a făcut sex. Și nu spun asta ca să ne dăm mare sau mai știu eu ce, spun asta pentru că foarte probabil este un obiectiv pe lista ta, iar dacă nu este, e foarte trist, ar trebui să fie. De ce? Pentru că la final de zi, orice ar spune oricine, orice persoană falsă, ipocrită sau mai știu eu cum, întâlnești tu în general, pentru că mă racordez iară la procentul mare din această societate, indiferent de orașul în care mergi, la final de zi energia sexuală este cea mai importantă și cea mai mare. Din energie sexuală spre ei tu cea mai puternică energie, de fapt, care te revitalizează și este efervescentă pentru tine. De aceea spun că sexul a fost posibil foarte rapid și în orașul ăla și în orașul ăsta. Și asta nu vrea să spună că femeile sunt curve sau cum le vede societatea, ci pur și simplu există oameni care vor rezona cu tine. O chestie importantă pe care vreau să o subliniez și am văzut că foarte multă lume nu înțelege, este că tu nu mergi să abordezi femei sau oameni pe stradă pentru că tu vrei să-ți faci o colecție de oameni cu care vrei tu să ieși după. Pentru că ce-ar spune asta despre tine? Că ești fals și vrei să impresionezi pe toți oamenii și speri ca toată lumea să te placă și ești de fapt needy, ești disperat. Nu, tu nu mergi să abordezi, să-ți faci o colecție de oameni, ci mergi să sortezi printre ei și să-i găsești fix pe aia care rezonează cu tine. Pentru că, ghiși ce? Nu toți vor rezona cu tine și este perfect ok așa. De asta eu mereu mă mir de oamenii care spun că se tem de a fi refuzați, de oamenii care spun că bă, dar n-am vrut să dea aia mine sau nu m-am înțeles cu tipul asta și mi-a căzut energia. Nu mai gândi așa. Gândește pur și simplu că nu era persoana potrivită pentru tine și gândește de fapt că ar trebui să-i mulțumești pentru că te scapă de o grămadă de durere de cap. Cum ar fi să abordezi o persoană, să stea de vorbă cu tine doar pentru că așa ar fi etic sau frumos, să ieșiți în oraș, să fiți într-o relație și apoi să vezi că nu aveți nici cea mai mică legătură și că nu aveți nici cea mai mică compatibilitate, dar nu numai la sex, dar nici în conversațional, nici în absolut nimic. Ar fi teribil. Eram la o terasă și te-am văzut, mi-ai părut interesantă. Și am vrut să mă prezint, dacă nu fugi de mine. Știu că am asta de oaie pe mine. Ce faci? Vorbești română? Da. Ah, ok, am crezut că nu vorbești română. Vreau să mă prezint, sunt Andrei. Nu am virusul, crede-mă. E ok. Îmi place cum arăți. Nu știu, câți ani ai? 29. Și am 29. E prima dată când sunt pe aici și nu cunosc oameni și mi-am zis să te cunosc pe tine. Piatra Neamț. Da? Da. Adică, am la un prieten. Da? Da, și nu cunosc pe nimeni. Da, săptămână. Ești foarte drăguță. Da, și venit. Și îmi place și vocea Ginga, așa cum mulțumesc. Ce plan ai chiar acum, nu știu? Pe bune, azi? În seara asta? Nu. Nu, dar în curând. Acum am vedea. Pe bune. Ce tare, mă bucur pentru tine. Ai verigheta? Nu. Mă gândeam, cam și eu de-astea, știi? Bă, e super tare. Dar mi se pare mult mai tare aici la voi. Diversitate foarte mare. Depinde dacă stai. Mă gândeam oriunde aș vrea să ies, se poate face ceva super fain. De la Piața Unirii, la Independenței, la nu știu ce am mai fost, fotograf. Gândit. Îmi place interviul cu care mă iei. Mai știi tu aici, eu continui. Eu aș vrea să beau o cafea cu tine, dacă tu ești în grabă spre invitații și astea. Da, chiar mă grăbesc. Te grăbești, nu?
Dacă aș vrea să ținem legătura pe un Instagram, folosești? Da, folosesc. Da? Cum ești pe Insta? Ia vină cu am. Asta e fashion sau? Nu, nu, mi l-a dat acolo că muream de frig. I-am zis dăm ceva și am zis, dar ce cu năpârca asta? De unde pe celălalt? Nu te găsesc, scuze-mă. Îmi faci ce... o poză așa fashion? Și trenciul e fain, îți fac o poză fashion. Alegem o cafenea? Nu o cafenea, ci ce o să alegem? Locație. O locație? Pentru poze? Da. Chiar acum? Da. Ce drăguț ești. O să fac cu telefonul, că n-am camera la mine. Ok. Ia să vedem unde ai să facem. Uh-huh. Deci ții un deget așa, cum ar veni. Așa? Uh-huh. Asta mare. Păi. Să ne gândim. E chiar ok așa, cu atitudine frumos, vorbia vine puțin mai sus, e ca și cum ești superioară, știi? Și privești undeva încolo. Ok? Chiar e genial. Nu, nu, nicio... Un secret în fashion niciodată, nu știu de ce. Deși mie îmi place zâmbetul tău, e la modul denotă atitudine când stai mai serioasă, știi? Privirea încolo. Hai să încercăm. Cam așa. Dar desigur, îmi trebuie o cameră. Fain. Dar ți-o trimit pe să o ai. Super. Știu că nu prea se vede că e. Ce bine, domnule, doi împreună. Trebuia și nouă o poză. Mamă, ce faine. E interesantă. E super interesantă. Super, domnișoară. Scufița roșie. Mi-a părut bine. Și mie. Îmi place zâmbetul tău. Îmi trimiți tu. Cu drag. Poate colaborăm pentru poză. Cu drag. Zâmbești, te intimidezi, îmi place. Mă intimidez și eu. Ăla. Nu cred că m-am intimidat mai mult. Cum zici? Mi-a părut bine. Mi-a părut bine. N-am voie să pup. Să te și îmbrățișez. Și să ai o seară bună. Ok, spuneam de rata de succes de fiind un 50-50, tocmai pentru că lumea e puțin dezechilibrată, nu e ca Brașovul. În Brașov mi s-a părut persoane mult, mult mai echilibrate. Asta nu e o problemă, înseamnă pur și simplu că trebuie să practici game-ul și game-ul tău, seducția în sine, este la un nivel nu neapărat profi, este între, iar la Brașov este foarte simplu, iar la București trebuie să fie mega, mega profi. Despre asta e vorba. Legat de elementele conversaționale, mi s-a părut interesant pentru că am observat că majoritatea persoanelor, majoritatea femeilor, despre asta vorbim aici, cam știau treburile astea și cam se așteptau ca tu să folosești chestiile astea, ceea ce e foarte bine, îți dă voie și îți permite să devii profesionist. Partea bună este că la final de zi, dacă ar fi să abordezi 10 femei, eu sunt sigur că ai o întâlnire cu una și nu absolut toate caută elementele astea conversaționale. Însă da, vor fi cele care caută și lucrurile astea și trebuie să înțelegi că e bine că lumea deja deține informațiile astea și că se așteaptă la lucrurile astea, pentru că te provoacă și pe tine să înveți, să studiezi și să găsești seducția fascinantă la final de zi. Acestea fiind spuse, probabil te întrebi dacă recomand Timișoara să-l vizite sau nu. Și da, recomand cu toată căldura. Deși rata de succes este un 50-50, crede-mă, în fiecare zi ai putea să abordezi și cred că în fiecare zi ai putea să ai o întâlnire pe loc și ai putea să obții și sexul în final, dacă ăsta este un obiectiv și, cum spuneam adineauri, ar trebui să fie un obiectiv. Acestea fiind spuse, Brașovul este un oraș fascinant, Timișoara este, aș spune, la fel de fascinant. Printre orașele care merită să mergi și să abordezi, garantat trebuie să vii aici. Iar dacă ești de aici, ascultă-mă și crede-mă, este de ajuns să iei acțiune și vei avea parte de momente super faine în viața ta. Recomand cu tărie orașul. Ok? Pe lângă toată treaba asta, reamintesc tabăra de seducție pe care o ținem pe 10, de pe 10 pe 15 august, 55 nopți, vom lua acțiune împreună și te vom ghida și vom fi atent
la pașii pe care îi faci, să vedem unde o dai în bară, dacă o dai în primul rând. Așa că acestea fiind spuse, îți mulțumesc că ne-ai urmărit și până data viitoare sperăm să ai succes aici în Timișoara și să le spui cum a fost experiența ta.